ziua și bine ați venit la Prof. Online cu probleme de matematică. Așa, dragilor, iată-ne că suntem din nou în formația aproape completă. Avem și bucuria de lângă noi s-a atașat grupului și iar și-am uitat numele. Flavia. Flavia, mă bucur foarte mult. Flavia, și fiindcă am aici bucuria să fie și părinții, iată că părinții se vorbește și foarte bine cu părintele, vă povestesc ceva. Un an în urmă, pe scurt vă zic asta, la liceu Petre, fiind acolo profesor, într-un moment de disperare, cu clasa, era o clasă de-a 10-a și nu mă puteam agăța deloc de lecție, eu trăgeam de ei și ziceam, cum nu știți asta? Dar asta să nu știți, nu se poate. Și în momentul acela de panică, privirea mea picat pe o fetiță, care era în prima bancă, pe care o întâlnisem eu în clasa 8-a. Atunci când am plecat de la Alexandrie, am dat o jumătate de catedră la clasa 8-a, la școala 19. Uh-huh. Și acolo un fenomen superb mi s-a întâmplat, la clasa 8-a, la 19. Într-una din dimineți, eu aveam ore la 7, sunt două ore legate acolo, și am ajuns mai devreme. Și cum stăteam eu acolo să înceapă lecția, am văzut că foșneau așa și erau neliniștiți. Și așteptau pe cineva, șefa clasei. Șefa clasei a intrat, ca la o comandă, s-au ridicat toți și au zis tatăl nostru. A fost fantastic. Era prima dată că se întâmplă așa ceva, au vrut să testeze eu ce reacție am, am ridicat și eu în picioare și am zis tatăl nostru că e deodată. Și de atunci, totdeauna se întâmplă așa, la clasa respectivă. Și acum în clasa a 10-a, atenție multe, clasa a 10-a, în momentul acela de panică, era undeva pe la ora 11-12, în timpul zilei, împică pe virea pe fetița aceea din clasa 8-a, de la școala respectivă, și am zis, mă, voi știți tatăl nostru? Deci n-am avut decât soluția asta. S-au ridicat în picioare, au rusit cu toții tatăl nostru, și eu am devenit mai liniștit. Liniștiți oamenii și din starea aceea, din tensiune, ei s-au liniștit, a răsărit soarele. Și ne-a făcut lecția, iar de acolo începând, din clipa aceea, și-au transmis din generație în generație, la toate clasele, și-au zis, băi, vrei să ursul să fie liniștit? Zice, statul nostru a început. Bravo! Dar nu vă spun, așa s-a întâmplat. Nu, acum nu, aici e bine. O să zicem și aici, de ce nu? Dar nu, din asta nu avem decât de câștigat sufletește. Dar chiar eu o spun cu toată dragostea. Am și acest experiment, dacă în fața unui problem nu spun ușor, dar sincer vă spun asta, dacă nu spun așa, Doamne ajută-mă, Doamne ajută, da. Nu totdeauna mă prind. Dacă am uitat să spun asta, să deci e greutăți am. Să știți că am avut greutăți, n-am spus Doamne ajută-mă. Profesor, știu nici engleză, nu știți nici să conduceți, nu știți. Nepoțica din America, când a fost acum doi ani, da. Bunicule, când da. Conduci, ziceți dumneavoastră care sparme. Da. Acolo mașina avea numai cutii automate, toate mașinile, majoritatea au cutii automate și am spus lui fiică mea, măi, să știi că cred că am ceva greutăți până când mă acomodez. Dar se nu se poate. Așa am revinzat și am spus pe nepoțică la grădință. E un ritual special, nu te dai jos de mașină, ți-a copilul, e toată povestea. Dar când se plec de acolo, am plecat în sfârșit, reflexul fiu informat, la schimbare viteze și nu știu ce, am călcat frâna din mâne, la ei chiar mai sus, pe direcția ambriajului. Așa că am găsit-o, am apăsat, am dat-o pe fetiță din scăunel peste cap acolo. Încât i-a spus, bubule, nimic nu știi. Se conduci? Nu știi. Engleză? Nu știi. Nici matematică nu știi. Asta a fost super. A zis, Doamne, să dau jos, să iau braț. Gata, părinte. Gata, Doamne ajută. Doamne ajută, da. Exact. Dar nu avem. Așa, da. Fiind numărul, să se găsească numărul ABC din trei cifre, să se numere câte numere se pot forma din trei cifre, știind că A mai mic decât B, mai mic decât C.
1, 2, 3. Te-ai gândit la așa? Păi, foarte tare. 2, 3, 4. Deci atenție. 4, 5. 4, 5, 6. 1, 2, 6, 7, 8. 1, 2, 4. De ce noi? De ce ai zis nu? Ce te-am dat eu? Tu ai o idee corectă, dar zici nu, trebuie să lăsăm și pe copii să dau, da? Așa. Deci aia a zis așa. Copiii mi-au zis o parte. 1, 2, 3. Cine mi-a zis? Eu. Tu ai zis? David. Altcineva mi-a zis? 2, 3, 4. Altcineva? 3, 4, 5. 3, 4, 5, da. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 7, 8, 9. 7, 8, 9. 6, 7, 8. 6, 7, 8. Atât. Relația trebuie să fie asta. A mai mic decât B, mai mic decât C. Tot timpul. Numai atât? 2, 3, 4. Este. Este. 2, 3, 4. Este. Zi acum, te rog. 1, 2, 1, 2, 4. Deci, atenție. 1, 2, 4. Da, a, poți spune și 6, 8. A, nu, nu. 5, 7, 8. 5, 7, 8. 6, 8. Așa. 7. Foarte multe. Dar trebuie să le numărăm, ne-a zis problema. Atunci. Noi trebuie să aflăm câte sunt. Să facem o regulă. Nu, o regulă ne trebuie. Păi hai să facem. Corect. Să continuăm la 1, 2, 3, 1, 2, 4. Să continuăm să le numărăm și apoi să facem. 5, 1, 2, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 8, 1, 1, 2, 5. Foarte tare. Și-a... O. 1, 2, 6. Adică sunt 9 numere pe fiecare. Ba nu, că avem și 1, 3, 4. Pentru că la fel e. Apoi 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8. Da, deci putem să vedem, punem. Flavian. Păi am putea să zic, păi, 1, de câte ori îl folosim așa, putem să folosim... Deci să-l păstrim pe 1, 1 fix, da? Da, mergem așa, 1 și 2. Da. Da? 1, 2. Da. Da. Și să mișcăm pe 3. Că zice A, B, C, deci nu poți, nu poți să repet pe 1 și 2. Da, într-un număr, da. Deci, 1 poate să se repete deci la 3 la... 1 de 9 ori, 2 de 9 ori, 3 de 9 ori, 4 de 9 ori, Da, dar trebuie să facem o ordine un pic. Adică eu ar vrea să-l păstrez pe unul fix și pe doi legat și să-l alerg pe ultima cifră, da? Pe ce? Da, 3, 4, 5, 6. Gata, hai să facem. Până 1, la 9. 2, 1, 2, 9, 1, 2, 1, 2, 9, 1, 2, 5, 1, 2, 5, da? 1, 2, 5, așa. Vă țineți de mine, dacă greșesc, sariți la mine, da? 1, 2, 5, 1, 2, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 8, 8 și 1, 2, 9. Câte am scris? Cu varianta 1 pe locul 3. 7. A, 7, și 7, facem 7, 9. Trebuie scris 7, 9 ca să aflăm prima, adică... Este o primă idee, da? O primă idee. Da, 7, 9, adică... 63 de numere. Da, deocamdată. Este o primă inițiativă a ta. Dar merită să mai analizăm? Da. Deci, de regulă, nu ne ducem după impulsul primei idei. Trebuie să mai fim, mai intrăm în adânc. Da? Să intrăm în adânc. Deci dacă continuăm cu 2, 3, 4, 5, 6... Hai să facem așa. Uite, ce-ți propun. Deci, 1, 1, 2 a fost obligatoriu și am construit câte? 7 numere. 7 numere, da? Deci, alta ar fi tot cu 1, hai să păstrăm tot așa cu 1, 1, 3. 3 o să intre. Folosi? Nu, păi trebuie să fie... Ah, da. Că au e prima cifră. Unu, l-am făcut pe toate. 1, 3, 5. Bun, Flavia, de așa avem 3, 4. 1, 3, 5. 1, 3, 5. 1, 3, 6. Așa. 1, 3, 7. 1, 3, 8. Da. 1, 3, 9 și 1, 3, 4. 1, 3, 9. 9 și 1, 3, 4. Am uitat să-l pun pe 4, la început. Am greșit aici. Nici o problemă. 1, 3, cât ai aici? 4. 4. Acolo 5. Hai să iau un ordine așa, ca să nu... 3, 4, 5. 5, acolo 6. 6. Puteam să-l pun la sfârșit. 7. 7. Și 8. 8. Și 9. Și 1, 3, 9. Copii, ce s-a întâmplat? Aici am avut câte? 7. Cu varianta 7. 7. Și aici am avut 7. 7. Și acum? 6. Scade din nou, aș face 7 plus 6 scade plus 5 plus 4. Doamna profesor,
Da! 7 plus 6 plus 5 plus 4 plus 3 plus 1. Deci anticipăm asta. Și așa vedem că deci la prima vedere ai propus Flavia să facem 8 ori, sau cum este, 7, 8, 9. Dar acum se desprinde ideea că ar fi interesantă să urmărim așa, da? Deci 7 sunt aici, 6 aici. Ia să vedem aici. Da, scădem. Să scade câte una, că s-a avansat ăsta. 3, 4, 7. 3 s-a dus la 3, da? Acum, să începem cu cât? 3, 4, 5. 1? 1, 4, 1, 4, 5. 1, 3. 1, nu, domn profesor, că n-are cum să fie. Nu-i mai mic sau egal, trebuie să fie 3, 3, 4, 5, 3, 4, 6, 3, 4, 7 și 3, 4, 8 și 3, 4, 9. Deci 1, 1, 4, 5. 1, 3, nu 3, 1, 4, 5, 1, 4, 6, 1, 4, 7, 1, 4, 8, 1, 4, 9 și atât. Excelent. 5. 5. Pentru că așa îl vezi, da? 5 numere. Acum. 1, 5. După aia adunăm toate. 1, 1, 5. 1, 5. Dar putem să facem și... 1, 5, 1, 5, 6. Zic, Davide, 1, 5, 6, 1, 5, 7, 1, 5, 8 și 1, 5, 9. Gata, mă! 1, 5, 1, 5, 6, 1, 5, 7. Da, da. Da, poate. Deci v-ați pierdut răbdarea. Nu vreți să vă vreți. Da, profesor, le-am găsit pe toate. Deci ea spune, cel mai pierdeți timpul, că nu înțelegem. Noi ne e clar acum, da? Voi spuneți așa. Foarte repede aici, ca să terminăm. Da, 1, 5, 8. 1, 5, 8, 1, 5, 9. 1, 5, 9. 1, 6, 7. În jos. Sunt 4, da? 1, 6, 7. 1, 6, 7. 1, 6, 8. Și 1, 6, 9. 8 și 1, 6, 9. După aia, 1, 7, 3, adică? 1, 1, 1 7, 8, 8, 1, 7, 9. Bravo, da. Da. Și jos, 1, 8, 9. 9. Excelent. Deci, practic, 7, 5, practic, 8. 1 pe locul întâi. Și acum adună dacă... 1, 1 pe locul întâi. 1 pe locul întâi fixat. Nu ori 9, Flavia. Nu, hai să stabilim cu 1 fixat pe prima poziție. Da, câte avem? 7 numere. 7 plus 6. 6 plus 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1. Perfect. Cu 1 pe prima poziție. Cu 1 pe prima poziție. Deci când 1 a fost șap de serie, da? Șef, dar câte sunt, profesor? Nu le numărăm? Păi dacă... Cât faci aici? Hai să vedem cât fac suma asta. Păi îl punem pe 7 cu 3, pe 6 cu 4 și pe 5 cu 1 care ne-a mai rămas. 28 cu 3. 28? 28. Eu aș face așa. 7 și cu 1. 7 și cu 1, da. Eu aș face 7 și cu 2. Corect. Profesor ar face 5 cu 3. 8, 3, 8, 8, 3 ori 8, 24, 28. Sau putem să le mai facem 7 cu 3, 6 cu 4, 5 cu 1. Dar știi de ce am zis eu așa? Dacă avem mai multe numere de adunate. Dacă avem 100 de numere. Da, nu, vor toate îți dădeau 10. Dacă avem 100 de numere. Păi, da, putem să facem 100 plus 1, 99 plus 2. Suma lui Gauss. Sigur că da, micuțul Gauss așa o pățit. Așa o pățit. Da? Când învățătoarea, de fapt învățătoarea o pățitoare. Că învățătoarea era obișnuită așa. Când ajungea să, și avea ea o mare problemă să-și facă un plovăr, o gândit în felul următor. Astăzi tot am eu de lucru și ziceam să le-a dat copilul să adune numeri la 1 până la 100. 1 plus 2 plus 3 plus cea mai departe plus puncte, puncte plus 100. Da, și toți copiii știau așa. Din generații, toată lumea făcea 1 și cu 2, 3, și cu 3, 6, și cu 4, 10, și 2, și 2, și 2, și 2. Și munceau vieții copiii. Și de data asta n-a făcut învățătoarea să scoate lucruri din plăsuța ei și să înceapă să împletească. Un copil din nou. Micuțul Gauss, ăsta e. Micuțul Gauss, marele matematician de mâine, era în clasa aceea. Și zice doar așa învățătoare, e pe tăbliță s-au dus, atunci nu aveau. Așa învățătoare, eu am aflat rezultatul. Învățătoare nu putea, nici n-a vrut să uite pentru moment la el, pentru că nu mi se întâmplase așa o glăzicie vreodată. Cum să fie rezultatul ăsta, când ea știa că trebuie să facă tot în spate diplomă, adică să proșeteze în perioada asta. Că nu se putea așa. Când se uite pe tăbliță, el avea 5050.
5050. Rezultatul corect. Și atunci cum ai făcut? Păi zice, m-am uitat și am văzut că 1 și cu 100 fac 101. 2 și cu 99 fac tot 101. 3 și cu 98 tot 101. Și am întrebat, uite, câți de-al de 101 s-au făcut? Jumătate din câți erau acolo. Că am făcut câte 2, câte 2 și 101. Ori 50. El fiind așa de abil sager, și atunci a spus, extraordinar, de atunci învățătoare și noi facem cum o gândi Gauss. Da? De acolo învățătoare și toate generații au făcut după ideea lui Gauss. Deci se cheamă suma lui Gauss. Că el a gândit-o așa. Așa că, mă întorc acum și spun, de mare ajutor ne-a fost suma lui Gauss. Că iată, aici am zis deodată 28. Suma, 28. Puteam să muncim, a fost un număr fiind mai mic de numărul, adică n-am avut 100 ca să muncim acolo. Acum, bănuiți ce trebuie să fac? Da. Ce? Să facem 28 ori 4. Șeful să fie 2. Pe locul întâi să fie 2. Și începe munca la capăt. Să vedem deci, nu chiar, dar puteam să facem 28 ori 7, adică toate numerele care le avem tu acolo. Tu bănuiești că vor fi tot 28, nu? Da. Nu. Nu vor fi. Flavia. Acum vor începe cu 6. Foarte tare. Deci nu voi ajunge până la 7 aici, ci voi ajunge la 6, da? A, deci avem 6, 5, 4, 3, 2, 5, adică, 1, adică toate, deci... cu 2. Da, deci prima începe cu 7, a doua începe cu 6, a treia începe cu 5, a patra începe cu 3, a cincea începe cu 2 și... Asta e marea bucurie, știți? Că se fac ajustări repede în stilul de gândire. Deci ai sesizat repede că mutându-l pe unul drept, pe doi în poziția asta, ceilalți vor fi mai sus și nu vor mai fi toți 7 numere generate cu poziția asta, ci vor fi 6. Dacă trecem la următorul, pe unul nu mai folosim. A? Și dacă începem cu 3 cap de serie, cât o să fie primul șir? Cât credeți voi că o să fie? O să fie 5. Bravo, David. Bravo, 5. Și dacă 4 o să fie primul cap de șer? Fie 4. Nu 3. Eu nu vă cred. Nu. Eu așa, nu vă cred. Așa ce a spus acum e mult mai tare. Eu nu vă cred. Trebuie să-i dovedim. Păi da. Dar se poate. Dar eu că nu-l cred, dar zici că-l cred pe cuvânt. Trebuie să-mi arate, să-mi dovedească. Da. Nu-l cred. Nu că e adevărat, doveniți-i. Gata, așa este. Am avut așa o problemă eu, ca tine. Aveam în clasa 10 acolo un copil. Da, care, nicio problemă, care era mai, se dea ascuns acolo și nu avea mare treabă cu mine în timpul ăla. Și acum le-am arătat lor să adune în genul ăsta, cum ar fi suma ăsta lui Gauss. O mânatiniști în genul ăsta. Și căutam să trag la ei rezultatul. Și el din bancă zice, bă, să fac copii, e adevărat, e corect? Eu nu cred. Nu cred. Atunci o sesizat el care și el ceva de spus. Nu cred. Și atunci eu m-am strădut și am arătat încă o dată. Bă, tu crezi acum? Tot nu cred. Pentru că avea un motiv foarte precis, să vă le arăt și vouă la timpul respectiv. Așa și acum. Mihaela sesizează că ea are voie să pună întrebarea asta. Nu cred. Da? Ea e tocmai necredicios. Nu cred. Și atunci noi plecăm cu doi pe locul întâi. Da? 2, 3, 4, apoi 2, 3, 5, 2, 3, 9, tu sesizezi aproape, da? Dar ca să o convingem pe Mihaela, pentru că da. Asta e... Da, măcar și, pe linii, domn profesor. Mihaela și pe cei care ne vor primi. Da. Pentru noi acum suntem în direct. Lecția asta va fi pusă pe YouTube. Ea va rămâne, îți va vrea Dumnezeu acolo. Și cei care vor primi vor trebui să înțeleagă. Corect. A zis că sunt 6. Eu vreau să văd. Așa. 6. Deci 2, 3, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8 și 2, 3, 9. Da? Acum sunt 6, am 1, 2, 4, 6. Dar domnule, eram și logic, pentru că prima dată noi acolo am început cu 3 și acum începeam cu 4. Era logic, așa este. Nu, m-am căscat de cort și atunci. Așa este, deci era logic. Am început cu 1
și au ieșit 7. Începe cu 1, începe cu 3, scade în 2. A, adică de fiecare, deci de fiecare dată cu următorul număr, următorul număr și scade în numărul predecesor. Și deci cu cap de serie, cap de serie 2 cât o să fie? În total? Cu cap de serie 2, așa? Cât o să fie? 28, 27, 26, 25. Ai, nu. 21 vor fi. Aici poate fi o păcăleacă. 6. Va fi 6 plus pe următorul rând. Va fi 5. 2, 5. Va fi 5. 4. 4. 4. 4. 4. 4. 4. 4. Și cât dau 21. Ah, e suma de sus minus 7. Gata, domnul deci profesor, m-am gândit. Pentru că scădem, apoi din cealaltă sumă vom face 21 minus 6. Apoi ne va da 15 minus 5, care ne va da 10. 15 minus 4, 7. Păi puțin, ia stai. La mea, ai înțeles urmă? Deci era o capcană aici. Te-ai grăbit așa un pic, dar acum am revenit. Ia așteptat să vedem. Cap de serie numărul 2 o să fie 21 azi. Da? 21. Dar cap de serie numărul 3? Cap de serie 15. Numărul 3. 3 îți subliniez. Puncte, puncte. 15. Da, da, da. Adică suma de aici da, minus 6. Da, da? Așa 15. Vine. Va veni 5 plus 4. 15 minus 5 care ne va da 10. 15 minus 4 care ne va da 6. Și apoi 6 apoi 21. Deci 20 cât aici ați spus voi? 84. 15. 15, păi, da? 15, da? Corect. Și pe 15 minus 5, 4. 10 numere. 10 numere, minus 4 și ne va da 6. Și apoi la 5, vom avea 10 minus 4, 6 numere. Și la 6, 3 numere. La 6, și la 7, și la 7, un număr. La 7, era. Și în total? Și în total avem și total, Davide? 84 de numere. Cum? Cum 84 de numere. De unde v-a dat 84? Pentru că am calculat. Dar eu nu cred. Adică am calculat ce? 1 plus 3, 3 da. Plus 6, plus 10, 20, 15. Deci, e vorba de 1 da. Plus 3, plus 4, 6, plus 10, plus 15, plus 21, plus 26, 28. Plus 3, plus 6, da. Nu e ca până la finală. Voi ați spus mai aici. Deci 1 plus 3, plus 6, plus 10, plus 15, plus 28. Plus 28. Și-l grupăm pe 6 cu 3 plus 1 și ne-a dat 10, plus 10 care le avem. 20 plus 15 plus 21 care ne va da 49. Deci 49 și ne dă 35 plus 49. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, deci 1 și cu 28? 29. Nu mai sunt deștepți. Nu mai sunt în ordinea aceea. Încât să fie, iată, între 1 și 3, ce distanță? De 2. De 3 și 6, 3. Și 6, 6. Deci suma logă o să merge numai când sunt așa, la aceea distanță. Da. Nu, din 1, din 2, în 2. Și din 2, în 2 și din 3, în 3, da, aceeași distanță. A, da, e jumătate și atunci ar fi jumătatea numărului, adică 25 de numere. Da? Deci, atenție din când sunt, când putem aplica teorema asta, sau rezultatul ăsta de caos. Când ei sunt respectoși și cresc din 2 în 2, din 3 în 3, adică să fie așa, 1, 3, 5, 7, 9, nu așa cum fac aici. 11, deci tot 84. Deci tot 84, am vrut eu să fac asta și m-am păcălit. Da? Deci am făcut. Bravo! Deci e 84. Excelent. Autorul nu ne-a cerut nouă să le scriem, să le numărăm. Corect. Deci 84 sunt de numere. Deci numărați, aflați câte numere sunt. Foarte ușor. Foarte ușor, dar după ce ne-am prins de șmecherii. Da. Nu deodată, copii, nu putem deodată. Nu poți să spui deja. Trebuie să învățăm, trebuie să învățăm de aici următorul lucru. Că la matematică facem așa. Învățăm să gândim. Corect. Ne asumăm. Credem în noi. Este extraordinar. Credem noi, pot. Nu ne grăbim. Trebuie să avem
răbdare, să ducem raționamentul până la capăt și când spunem ceva, să fie rodul gândirii noastre. Nu? Să fie rezultatul gândirii. Așadar, acum, problema aceea? Gata. Gata, acum mă duc la aia. Care mi-a zis dumneavoastră să vă punem în asemănătate așa, da. Cum o să facem drăguță. Și grea. Dar nu mă duci cu aceea. Acum eu o să merg. Aceeași chestie. Nu, dar ia, pe puțin. Și care o facem? Haideți să facem, vă rog frumos, dar problema aia, am făcut-o de imediat sau poliție. A, pe aceea o facem, dar mă lăsați să o fac în ritmul în care da. Pentru că trebuie să introduc și pe ei în temă. Sigur că da. Da, da, da. Dar, domn profesor, după aceea să facem și metoda figurativă. Da, păi, asta e cu metoda figurativă. Ce tare, că presupunem că sunt dar așa. Presupunem? Presupunem. Nu faci ipoteză. Ei, cum nu e figurativă? E figurativă. Faci ipoteză. Dar profesor, nu facem tema care mi-ați dat-o și am făcut foarte frumoasă asemănătoare problemă. Ascultă-mă un pic. Dai voie. Să iau în ordinea în care... Cum să fac pe cei care v-am prezentat-o ca temă, câtă vreme nu știm pe asta, majoritatea. Deci, și lăsată, nu știu dacă ne-a sunat, pe tine te-a sunat cineva să spună rezolvarea? Pe mine nu m-a sunat. Eu am încercat să-i explic acasă, dar nu știu cum să redactez, așa că tot dumneavoastră. Tot de ce o luăm, de la da, zero, da? Da, de la zero, da. Așa. Pentru că e foarte important ce trebuie să scrie ei, trebuie să-i învățați. Da. Deci, uitați copii, dragi, să vă zic că, sau cum să fac, domn profesor, da, să le zic puțin, nu? Tocmai, spune problema ca să urmărească. Problema sună așa. La o clasă, doamna învățătoare pregătește pentru 10 copii, da? 7 poezii. Cele 7 poezii, doamna învățătoare le multiplică în câte 6 exemplare fiecare. Deci vor fi 6 exemplare din poezia, din prima poezie, 6 exemplare din poezia a doua. Își propune doamna învățătoare, deci când nu înțelegeți, mă opriți, da? Și doamna își propune așa. Mihaela, da. Nu știți la început că... Deci la o clasă, o clasă, 10 elevi, 7 poezii, dar nu câte una din fiecare. Poezia numărul 1, da? Da. Doamna o face, o multiplică de 6 ori. Adică de 6 ori are poezia numărul 1 în mână. De 6 ori poezia numărul 2, de 6 ori poezia numărul 3, de 6 ori poezia numărul 4, înțelegi, da, Didi? Da, m-am prins. Bun. Da. Deci, în total, doamna învățătoare are 6 ori 7, câte poezii în mână? 42. 42 de poezii. Doamna învățătoare își propune să dea cele 42 de poezii la cei 10 elevi din clasă. Dar nu oricum. Își propune așa. Ție să nu-ți dea de două ori aceeași poezie. Lui se nu-i dea de două ori aceeași poezie. N-ar avea niciun farmec. N-ar avea niciun farmec să memorezi de două ori aceeași poezie, nu? Să ți le dea diferite. Da? Și ție, și ție, și ție, și ție, și la toți cei 10. Și întrebarea problemei este așa. Explicați voi, deci problema asta s-a dat la Brânceanu, la clasa 5-a, când, ca să intrați voi la clasa 5-a, știi? Ăștia de-a 4-a. Și sună așa. Arătați voi că oricum le-ar distribui doamna învățătoare doi dintre copii împreună memorează cele 7 poezii. Deci dacă te cuplezi tu cu Davide, aveți toate cele 7 poezii. Dacă te cuplezi tu cu Cassandra, aveți cele 7 poezii. Ca să le învățați pe de rost, cum ar veni, știi? Să le aveți. Deci, adică... Pentru adică că tu n-ai să primești decât 4 poezii. O să-ți arate, domnul și profesor, nu va avea 3. 42 de poezii împărțit la 10 copii, câte 4 primiți de fiecare. Dar dacă tu te hotărăști să te cuplezi cu Davide, voi amândoi le veți avea pe toate cele 7. Adică unul să aibă 3 și unul să aibă 4. Nu? Din cele 7. Fiecare, fiecare are câte 4. E posibil, deci, ca o poezie să fie și la tine și la tine. Exact. Nu? O poezie. Înțelegi? Ah, ca la... Ia să vedeți cum vă explică, domnul profesor. Ia mare atenție. Haideți să vedeți cum trebuie. Făcută problema. În clipa de față, trebuie să vă spun că problema este spectaculos de frumoasă. Da, redactarea aia. Spectaculos de frumoasă. Dar nu numai rezolvarea, ci mai ales felul în care reușim să ne apropiem de problemă. Problema este, repet, spectaculos de frumoasă. Apropo de metoda figurativă, că trebuie să facem niște desene, să vedem cum deci, vedem poezii. Deci avem cei 10 copii. Ia vezi, ia uite-te, ia pui și tu pe care 10 copii, uite-l, 1, 2, faceți și voi pe care 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 și 10. Iată cei 10 copii. Învățătoare are cele 7 poezii în 6 exemplare fiecare poezie. Deci poezia 7 ori 6, 42 de foi are. Deci 42 de foi în mână. Și acum zice, vreau să le dau așa fel, încât să nu existe niciun copil care să aibă aceeași poezie de două ori. Corect. Păi m-am prins, dar care... Dar ia să facem grupe, păi, să zic, 10, 9, 8 să fie o grupă, 7, 6, 5 să fie o grupă, 3, 4 să fie o grupă și 2, 1 să fie o grupă. Grupe, da, ăștia sunt copii. Sau putem să ne copiem. Important, la poezii să facem referire. Că numele lor le schimbăm grupe. A, tu te vrei să spui... Nu, e foarte tare și spui asta și e. Înainte de a ne apuca de treabă, ea zice, cum să gândim echipele de copii de pentru mâine? Că la autoarea spune așa. Problema spune așa. A doua zi, când copiii, deci azi au primit problema, memorează toate poeziile și oricare să arătăm că există doi copii din toate grupările care se pot face, practic. Se pot face multe grupări. Da. O și tu ai ridicat o problemă acum. Câte grupări se pot face? Păi se pot face multe. Foarte multe. Adică poți să grupezi 4, poți să grupezi 5. Da, chiar să grupăm de 5. Iată, înainte de a ne apuca de problemă, câte să echipe... Exact. 10 împărțit la 2. 5. Bun. Deci avem două grupe. 10, 9, 8, 7, 6 sunt o grupă. Nu, nu. Câte doi trebuie să-i vedem. Câte doi? Păi zice cu 9, că numai 6, doi pritiți să fie în stare să aibă toate cele 7 poezii. Da, puteam. Oricare doi din să arătăm că deci din toate echipajele care se pot forma, să arătăm că există. Eu m-am gândit. Dacă faci copii toate de același fel, adică face 10 foi de același fel. N-are voie să fie de același fel. Numai 6? Numai 6 are. Am numai 6 de același fel. O tai în două. Ai, nu. Vedem cu ești. Nu. Deci, poezia nu poate da în două. Deci, hai să facem concret. Ia să facem concret. Câte poezie pentru fiecare grupă. Ia ascultați un pic. Atenție. Sunt cele, câte poezii am zis? 7. 7, da? Ia urmăriți un pic, vedem, profesor. Pe poezia 1, pe 1, pe 1, pe 1, pe 1, pe 1. Câte exemplare va fi? Pe 1, de câte ori? De câte ori copii? 6 ori. Bravo, zi mai cu convingere, David. Da? Pe 1, pe 1, pe 6 ori, da? Pe 2 de 6 ori. Apoi, pe 2, pe 2, pe 2, pe 2, pe 2, pe 2, da? Tot de 6 ori. Exact. Și pe 3, tot de 6 ori. Pe 3. Hai să faceți voi așa. Păi nu scrieți în dreptul copiilor, domn profesor? Gata, sunt foarte ori. Cel mai bine direct la copii. Vreau să las așa și până văd distribuirea, cum o gândim. Da, pe 3, pe 3. Pe 3, pe 3, pe 3, poezia a treia de 6 ori. E corect, copii? Da. Pe 4, pe 4, pe 4, pe 4, pe 4, pe 4, pe 5, pe 5, pe 5, pe 5, pe 5 și pe 5, pe 6, pe 6, pe 6. Domnul profesor, putem să facem pe 1 ori 6, pe 2 ori 6. Da, mă, dar am vrut să-l vedem, să-i pipăim cu ochiul. Da? Cele 42 de ori. Cele 42. Era uite că George. Te cam supără pe tine, nu? Tine că te deranjează. Da. Pe 6, pe 6, pe 7, uite că acum am terminat. Pe 7, pe 7, pe 7, pe 7 și a pe 7. Sunt cele 42 de foi, gata. Pe care doamna le are în mână, misa voastră le are în mână. Și acum începe să le dea. Și zice, ca să nu îi apară discuții așa, zice, trebuie să facă ordine. Ce spune? Pe unul le pune așa, una, pe unul, pe unul, pe unul, pe unul, pe unul, cât am ajutat? Atât. Pe unul, atât, da? Deci pe unul. Da. Apoi, zice, pun pe 2, pe 2,
pe 2, pe 2, pe 2, pe 2. Apoi pe 3, pe 3, pe 3, pe 3, pe 3, de 6 ori, da? Pe 3. Și pe 4, pe 4, pe 4, pe 4, pe 4 și iar pe 4. Deci, practic, poftim? Profesor, dar putem să... adică poți să le dea la ceilalți și alte poezii. Adică, tocmai. Să zic, la 7 poate să dea poezia a 6. Tocmai. Acum, deci după ce am distribuit... Deci, după ce ne-am distribuit de la pe 1 la pe 4, pe toate 6, la primii 6 copii, îmi rămân pe 5, pe 6, pe 7, încă... Da, e nimic. Nu-i nimic, dar eu este un punct de vedere, discurs și pe al vostru. Da? Discurs și pe al vostru, nu ca discurs. Știu, o să fac o oră? E bine. Dar profesor, ce mi-am dat seama ce dorește să fac? 35 minute. Da. Deci, atenție. Facem așa distribuții. Da? După care, am setul următor de aici încolo. Ce poezie am de verificat, 5, 6 și 7. Ce zice? Pe 5, pe 5, pe 5, pe 5 și rămân 2. Și 2 îi rămân la dispoziție. Pe 6, pe 6, pe 6, pe 6 și rămân 2. Pe 7, da? Pe 5, 6, 7, pe 7, pe 7, pe 7 și rămân 2. Nu poate lua de aici niciuna să o pună în continuare. Pentru că s-ar întâmpla aici să pună pe 5 sau oriunde ar pune și un copil de aici ar primi... La cel la rând. La cel la rând. La cel la rând. Și atunci ori iau grupa asta de 4 de aici ca să fac liniște și o duc pe asta aici. Da? Deci, eu asta, deci, oricare, oricare din ele o pot. Și am completat repede. Și zic aici, eu am luat-o pe ultima. Puteam să o rupi prima, pe a doua, pe a treia, pe a patra, n-are importanță. Zic aici ce? Pe 4. 4, pe 4, pe 4 și pe 4. Și pe 4. Acolo pune 4. Și cele 4 le-am pus aici, da? Aici a rămas gol. Da. Vom pune pe 5. Acum punem din cele 6, una, 2 ori 3, 6, punem aici, distribuim, pe 5, pe 5, de 2 ori pe 5, 5, 5, și pe 2 ori pe 6, pe 6 și pe 6. Și mai rămâne una de 2 ori pe 7 și pe 7. Astea două rămân la distribuire. Și acum... Hai să vedem, să gândim. Să vedem dacă le-ați împărțit corect, domn profesor. Să văd, nu primi vreun copil la fel? Deci dacă există vreun copil da, care să aibă poezia... La fel. Stai, puțin, să 1, 2, 3 și 4, da, primi la fel. Ia păi, să vedem, 1, 2, 3 și 5. La fel, da? La fel. Adică aceeași poezie nu e pe 1, pe 1, nicăieri, de exemplu, sau pe 2, pe 2, la același lucru. Altceva urmărim. Să nu cumva să existe un copil cu pe 1, pe 1, sau pe 3, pe 3. Pe 3, da, și putem să zicem acolo. Doia existe... de pe 7 îi ducem la 5 și 6. Unde să-i ducem, David? La 5 și 6, acolo, după pe 4. Aici vrei, nu? Da. Bun. Vrei aici? Aici. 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 Pe 5. Nu, pe 7, pe 7. Și pe 7. Și așa, astea doi au primit câte două poezii, da? Așa, dar cine cere? Dar n-aș putea să-i pun la primii doi? Ba da. Ce supărare ar fi? Ar fi un impediment? Dar la 78 ar putea să-l pună? Iată, la 78 mai bun. Poate, de ce? Pentru că o să fie de două ori pe 7. Deci n-am ce căuta în echipajul ăsta. Nici la 9 și 10 am înțeles. Deci n-am ce căuta pe 7. Adică acolo deja scoate din urmă. De la 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci ăștia așa îngheață. Da. Corect. Pe 7 și pe 8 pot fi puși în față aici. În una pe 7, din cele, pe 7. Da, pe 7, pe 7 pot fi puși în una din cele 6 poziții. 6 copii. Da? În una din cele 6 poziții. Acum, mai ne vedem o dată. Să vedem dacă am gândit bine. Am epuizat problema, am epuizat toate... Variantele, le-am pus toate poeziile, le-am dat la copii. Toate. Le-am dat. 4 rânduri, 10 copii, 40 și cu cele două
De 7, 42 înseamnă că am încărcat bine, da? Da. Cu mențiunea că celelalte, astea două, nu le pot pune nici cum în partea asta. Le da corect. Am respectat condiția ca nu cumva să existe un copil care să primească aceeași poezie de două ori. Corect. Și acum trebuie să dovedim, să demonstrăm că în toate cuplajele posibile care s-ar putea lua, și chiar vreau să văd câte cuplaje, câte echipaje se pot forma de câte două. Deci iată o problemă care e foarte tare. Câte echipaje s-ar putea forma? Poftim, Daria. M-am gândit că dacă vrem să formăm, trebuie să găsim, de exemplu, o să luăm pe prima. Prima are 1, 2, 3 și 5. 9 ne-ar mai trebui. Dacă punem la ea 7, 9 ne-ar mai trebui. Nu, Daria. Am 10, copii și mă interesează câte echipe de câte doi pot surprinde din cei 10 copii. Poftim, nu știu. Păi nu. Nu prea am putea, deci la 5 și 6 n-am putea cupla cu celelalte, pentru că și toate cele au 7, nici cu 1, 2, 3 și 4, au 1, și la 1, 2, 3... Nu, Flavia, în momentul în care cuplăm doi copii, poeziile se pot repeta. Important e să fie toate cele 7. Da. Ai înțeles? Rezultatul. Putem să-l combinăm pe primul cu al 7. Da. De exemplu, pe primul cu... Când facem cuplajul dintre 2 și 3, dintre 2 și 5, hai să iau la întâmplare, 2-5, e posibil. Între 2 și 5, dacă vreau, în final pot constata că sunt cele 7 poezii? Hai să vedem. Pe 1 este. O dată. Pe 2 este. Doua, pe 3 este. A treia. Pe 4 este. 4, mai 5, au 1. Pe 5 este. 6 nu este. Nu știți cum facem. Deci, nu, adică, ăsta e echipajul care mi-a dorit. Domnul profesor, primul ducem la al 7. 1 cu 7. La 8. Pentru că o să, al 7 la o să aibă și a treia poezie. O să hai să vedem, să verificăm că eu nu vreau. O să aibă și prima poezie. Așteaptă, Daria. 1 cu 7, domn profesor. Ia să verificăm. Deci, el, da, vine să spune așa. Că printre toate cuplajele care se află, care se pot forma, există și echipajul din mulțimea. Și eu insist să văd care vor fi numărul de echipaje. Asta-i. Vom ajunge acolo. Dar David spune că el constată din distribuția asta de aici care exista un cuplaj pe elevul 1 1 și cu elevul 7. Ia să vedem. Ei a doua zi dacă se unesc. Dacă se unesc. Adică zice unu poezie. În final au învățat toate cele 7 poezii. Corect. Pentru că pe 1 are el, are 1. Pe 2 are tot el, 1. Pe 3 are el, da. Pe 4 are 7. Pe 4 are el, pe 5 are, pe 6 are și pe 7 are. Deci el vede foarte tare chestia asta. Deci în final ăștia doi, în mod sigur, a doua zi pot recita toate cele 7 poezii. Deci e un prim echipaj. Ai înțeles, Flavian? Deci chiar dacă mai au și 5 împreună, nu contează. Flavian. Și alte echipaje. O secundă. Un alt echipaj, da. Da. E bine. Exact. Și până să discutăm problema. Să vedem dacă am înțeles. Și Casandra să facă. Casandra, te rog pe tine. Da. Găsești, descoperăm un echipaj, un echipaj din distribuția asta, care să fie... Să cuprindă doar cele 7 poezii. Al doilea cu al 8-lea. Să vedem. Păi 1 cu 5, 1, 2, 3 este, 4, 5, 6, 7. Da. Este același. Perfect, da. Bună și asta. Bun. Puteai zice și primul al 3-lea cu al 9-lea. Al 8-lea. Da. Primul cu al 8-lea. Asta al 9-lea. Primul cu al 10-lea. Flavia, tu ai înțeles? Da. Dăm și doi exemplu, Flavia. Al 4-lea cu al 7-lea. Al 4-lea pe 7. Ia zis-o. Al 4-lea pe 9. Pe 1, pe 2, pe 3. E bine. Așa cum am zis. Da. Cu al 7-lea. Da, al 3-lea parcă zis, nu? Flavia? Cu al 4-lea, cu al 7-lea. Cu al 7-lea, e bine. Da. Sau o fac 9-lea. Al 2-lea cu... Al 2-lea cu al 8-lea. Poftim, Andreea. Al 3-lea. Da, Andreea, dar vine că te aud. Ce facem? Nu te-am auzit de atâta vreme. O să testez, să vă zic cum merge. Da, da. Bine, Andreea,
De la 8 jumate, știi că așa se termină lecția la clasa 7-a. Și la 8 jumate, dacă te-au îngrămădit întrebările, dacă te-au îngrămădit întrebările, eu te aștept. Bine? Bine, la revedere. Da. Am văzut că există echipaje. Atenție. Da. Trebuie să spui ceva, te rog. Care erau cu întrebarea dacă aș fi la 4 cu 9, n-ar fi bine, pentru că se repetă unde nu. 4 dar cu e bine. 9, 1, 2, 3. Ia să vedem. 4 cu 9. Da. Ne uităm la 4 și la 9 și ne urmărim. 1, 2, 3 este aici. Da, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7. Gata, s-a acoperit. Deci e bine și 4 cu 9. Acum, ne rămâne 5. Asta s-a acoperit. Domn profesor. 4, acum ne rămâne 5 și 6 fără perechi. Nu știu. Întrebarea era așa. Să arătăm că există. Da, există. Deci există. La 5 și 6, pentru că ei o să rămână fără pereche. Și o să se cupleze amândoi și amândoi o să aibă același tip de poezii. Noi trebuie să demonstrăm că există cel puțin o pereche. Ba mai multe. Se poate. Da? Există chiar mai multe de data asta. Când spune o astfel de probleme, când spune să arătați că există, de regulă să încearcă așa, să nominalizăm. Există Stan și Bran. Da. Astea două numere există, să le nominalizăm, să le vedem concret. Noi, cum am văzut că există nu numai una, sunt mai multe variante. Dar problema trebuie, iarăși să încercăm să pătrundem mai jos un pic. Dacă ar fi doar atât, distribuția asta și problema terminată, n-ar fi mare lucru. Când, vreau să vă întreb, dintre echipajele astea care ați văzut, fericite, când sunt exact 7? Exact 7. Exact 7 poezii, cele 7 poezii. Întrebarea o să mă discutată, că aici sunt un pic altfel. Să se arate că oricum au fost împărțite, se pot alege măcar doi copii care, împreună, pot recita cele 7 poezii. Da. Oricum am alege, inclusiv în repartiția noastră, da. Putem găsi doi copii care împreună, da, pot recita cele 7 poezii. Problema s-ar termina aici. Aici, da. Aici s-ar termina. Da. Pentru că, în clipa asta, noi, când zis, oricum am alege, iată că o alegere a fost făcută și am găsit, și am găsit aici. Da? Da. Acum, dacă analizăm și mai atent, vrea să spun așa, că poate să existe o altă repartiție și în noua repartiție trebuie să constatăm că există și acolo cel puțin doi copii. Adică o altă repartiție de tipul. Pun 3 aici, 2 aici, 4 dincolo. Oricum. Da? Adică de cu poezia aceea. Uh-huh. Deci le putem... Eu ne-am făcut o repartiție ordonată aici, nu? Pe da. Primii 6, nu știu ce, am făcut chestia asta ca să vină ușor. Da. Dar că am făcut alta și tot așa era... Da. I-am dat în dar nu știu dacă ai putut epuiza toate variantele. Că această formulare, că oricum am alege, înseamnă să epuizăm toate variantele de distribuție a poeziilor posibile și pe fiecare model pe care îl construim, se la fiecare moment să constatăm așa, că există cel puțin pereche. Cum să fac asta? Cum să faceți voi asta? Nu asta e întrebarea copiii? Cum să facem noi asta, domn profesor? Nu e corect așa, David? Da. Că asta zici că ești la un test. Nu trebuie să scrii. Cum să scriu eu asta? Înainte de a începe să scriem, trebuie să-mi spunem așa. Profesorul din mine se sesizează un lucru. Problema este foarte dificilă, foarte dificilă. Dacă nu spun asta, înseamnă că nu sunt corect. Ea este o problemă în jur de combinatoric, undeva pe clasa 10-a. Dar a fost îmbrăcată și așezată aici la... Pentru clasa a patra, la test. Pentru că s-a dorit o selecție foarte dură. Chiar incorrectă. Uh-huh.
Ascunde următorul lucru. Problema asta dată celor care se vor să intre, toate profesorii, doar un profesor a făcut subiectul ăsta. Corect. Director școlii, să zicem, profesor de matematică. Nu știu foarte bine. Așa. Și el face acest lucru foarte simplu. Deci eu îmi asum acum că îți spun treaba asta. O strategie foarte urâtă. Bravo! Excepțional! Excepțional copilul cum reacționează. El ghicește ce vreau să spun. Deci n-a pronunțat ce vreau să spun și el m-a ghicit. Fiind școala căutată foarte tare, este afluență foarte puternică și atunci îți permiți să faci acest joc. Nu înseamnă că nu ne adresezi și copiilor din vârf. Adică subiectele sunt gândite cu o strategie foarte deșteaptă, gen Gabi, pe care le știu foarte bine, ca să prindă copiii de la 7 la 9. Adică nu cei care sunt sub 7, ca normal, ci la 7 la 9. Corect. Și fiindcă am nevoie de un punct care să mi rezolv eu problemele, atunci bag și aceea că nu-i aștept dedesubt pe ea cu problemele pe care îi doresc eu. Ci mi așez sus. Cu problema asta, mi-am așezat sus. Ca și ei sunt și ei copii care se încadrează aici. Da? Și atunci mi-am așezat o oră care să intre 100%. Mm-hmm. Deci este neortodoxă tehnica, dar asta e. Murdare. Deci, peste tot. Asta e viața în România. Așa. Nu am învățat să fim onești și corecți. N-am învățat încă. Fiecare... Nu mă vei spune că ăsta este motivul pentru care eu mă aflu în poziția asta acum. Pentru că în fiecare clip am vorbit așa. Am spus lucruri pe nume. Pentru că copiii aceștia nu trebuie să fie... Nu trebuie să fie victimele unor lucruri mizerabile. Ei trebuie să fie... Să le oferim șansa unei competiții corecte. Am povestit la Național, la Național am avut-o, din păcate nu-i corect asta. Nu-i corect, asta e, da. Când la Național, eleva mea m-a mai povestit asta, spune repede, de clasa a 10-a, făcut subiectul perfect. Acolo notarea se face la 1 la 7. Și când, în pauză, după ce m-a abordat și a spus, am o soluție extraordinar, în afară de baraj. În afară de barem. Nu aveți timp să vă explic acum, dar stăm noi de vorbă, zice. Ei bine, la momentul în care s-au afișat, v-am spus că spune la 0 la 7 notele și avea 1 pe sorți. I-a dat nota 1. Nota 1. Nota de 7. De ce? Ia ascult. Ei bine, în momentul acela... Albert Einstein, nimeni nu înțelegea metoda lui. Asta. Extraordinar. Există profesor mai... E pregătit în viață. În momentul în care s-a afișat și era cu 1, noi eram pe locul... Abia intram undeva pe la... să spunem, la o poziție de asta foarte jos. 6 puncte ne separa mult de poziție. De vârf. Facem contestații. Zice, haideți, domnul profesor, domnul prezint soluția. Asta e fascinant ce vă spun. Da. Și eu stau atent și o urmăresc. Și ea se uită la mine. N-ați înțeles. Așa e. Și atunci zice, vă mai spun o dată. Și iar explică. Dar superbă soluția. Dar era atât de finuță și atât de spectaculoasă încât mi era jenă să spun că n-am înțeles încă a doua oară. Era jenă. Ea se sesizează momentul. Spune, domnul, vă rog să vă concentrați. Vă rog să vă concentrați că eu știu că sunt un profesor bun. Atât mi-a dat palmele celea, le-am simțit, știți, până... Hai, Doamne! Și când așa am luat-o în brațe de bucurie, zice, era superbă. Acum ați înțeles, zice. Așa? Sigur ați înțeles. Profesorul care a corectat, n-a înțeles. Așa.
facem contestații, tot. Și sucea contestații, eu aveam contestații la clasa 9, nu puteam să fiu la clasa 10, unde am elevi, așa e corect. Și în momentul în care sucea contestații, mă rog, prezint acolo, ea vorbea foarte repede. Dacă eu am făcut efortul să o înțeleg, aceea nu au făcut niciun tip de efort, dacă vedeți-o că nu ai dreptate. Nu ești cu bare, nu știu ce, ești liber. Eu aveam și o contestație la clasa noua, dar cineva spunea, ieși afară, acum că te așteaptă. Unul din cei care aveam acolo contestații. Și când am ieșit în curtea liceului, la Buzău, să desfășoară națională, ei bine, eleva mea plângea cu lacrimi până în barbă. Haideți, domnul profesor, că vă aștept, zice. Domnul profesor, am niște corectori proști. Asta-s cuvintele ei, îmi permit să le spun, asta e. Nu înțeleg nimic, m-am străduit, nu înțeleg nimic. Zic că ai semnat, că ești de acord cu nota. Nu, cum se semnează, m-am semnat. Bine. Păi, pernă, uite ce fac. Eu am să fac așa, chestie de... Să intru și eu în sala aceea, deși nu am voie să intru. Dar te rog pe tine, înainte de a face asta, du-te din nou la profesorul universitar Pop, care răspundea de anul respectiv, șeful de an, cum să zice, era un băiat la curs, și spune, vă roagă domnul profesor Ursu, la Bacău, să vă uitați și dumneavoastră. Că în momentul în care apare conflict între elev și profesor, șeful de an face chestia asta. Adică el rezolvă problema conflictului. Se uite el, așează Adrianul acolo și s-ar pucă Pop de urmărit soluția și după un sfert de oră se ridică, zice, 7. Adică maxim. Și se duce la altă contestație. Cei doi profesori așteptau cu nerăbdare să vadă dacă nu le dă lor dreptate. Și atunci totuși spun, domnule, dar nu scădem nimic. Pe ce, domnule, să scădeți? Și s-au mutat la o altă contestație, la altă situație, s-au apucat de treabă. Ea iese afară și îmi sare în gât, spun, am luat 7 de profesor, 7! Sunt pe locul întâi. Am locul întâi pe țară. Da. Dar seama, era fantastic. Am luat locul întâi. Și zic, Petronela, ai văzut scris 7? Nu, l-am scris acolo, așa și am semnat. Scrii fetițul, zice, așa și am semnat. Nu ți-a dat 7, ți-a dat 6. După ce m-ai descris, ți-a dat 6. De ce? Pentru că în încăpățânarea lor, n-au vrut să te lasă la locul întâi. Te-au băgat la locul 2. Și așa au și fost. Uitau la locul 2. Și că aveau dreptul să îi lea un punct. Cum a zis dumneavoastră? Există posibilitatea ca corectorii să, până la un punct, să zică, din motive. Nu a scris frumos, nu știu cum. Da, așa. Nu corect. Așa. Nu-i corect. Păi nu-i corect. Adică dacă nu-mi place, o să-i tot. Păi asta e România. Da. Asta e România. Da, și pe da. Și finalul este că așa se întâmplă. 57, domn profesor. Da, există așa oameni.